Acum tu mă filmezi ca să fac concurs cu doamna care cântă, dar nu cred că mă aud. Ideea este că Bine ați venit în Oradea. Bine ați venit în Oradea. Am ajuns în Oradea că, după cum știți din vlogul anterior, am venit la Oradea. Și atât. Da, orașul Vă povestim ăsta... mai multe. Da, dar orașul ăsta e alt nivel. Până acum. Să știți că ne-am sucit puțin gâturile uitându-ne după clădirile care sunt în Oradea. Până acum am ajuns de 3 minute, nu știu, și o lumină așa de apus faină. Și o atmosferă așa de plăcută. E... parcă ești în altă țară, nu știu, parcă am aterizat așa de nu știu. Acum să vă spunem că eu am crezut, de exemplu, când am venit la Oradea, eu n-am mai fost niciodată în Oradea și mă gândeam că, mamă, un oraș mic, așa, dar nu-i deloc așa. Nici nu știu câți locuitori are Oradea, nu știm nimic despre Dar Oradea. pare mare. Da, pare mare și pare că arată foarte, foarte bine. Tocmai se desfășoară un concert aici în centrul orașului, lângă biserica cu, cum îi spune Diana, biserica cu sferă. Cu lună, cu sferă? Cu lună, cu sferă. Nu mai știu. Doar despre asta am citit, despre biserica cu luna. Suntem un pic dezorganizați, dar le adunăm noi cumva ideile și facem un scurt vlog de aici. De ce suntem în Oradea știți deja, am venit ca să îl susținem pe copilașul pe care l-ați susținut voi de fapt. Suntem alături de Cezar. Și vă mulțumim cu ocazia asta că ați participat și că v-ați implicat într-o cauză atât de importantă, pentru că nu facem des, nu strângem bani des pentru cauze, dar când credem cu adevărat într-o cauză, încercăm să facem tot posibilul să strângem cât mai mulți bani. Mâine mergem la Swimathon, să fim acolo, să vedem sportivii care vor fi în competiție. Trebuie să luăm masa și să ne simțim un pic bine în seara asta și pare că o să fie frumos, da, chiar pare că o să fie frumos. Unde suntem, Diana? Suntem în Piața Unirii, care este unul din obiectivele importante din Oradea, și aici sunt un cumul de clădiri impresionante, de jur împrejurul nostru, practic. Dar o să aflăm exact care sunt, pentru că suntem pentru prima dată aici, deci nu știm foarte multe. Dar ne-am uitat pe ceva bloguri înainte și am citit puțin despre oraș, pentru că e important să citești înainte să vii sau să te uiți la un vlog. N-am avut timp să ne uităm la vlog, dar am citit ceva pe drum. Chiar este ca un obiectiv turistic acest centru de oraș. Cu lumina asta și cu muzica asta. Da, e lumina, e vremea, e... Ia auziți și voi. Mă uit așa la mine în cămașă și nu mai sunt obișnuit așa. Trebuie să ieșim mai des, Diana. De acord? Haideți să continuăm, să explorăm. Cum iese vlogul ăsta fără să ai muzică pe fundal, pentru că deja o ai direct din oraș. Mi-ar plăcea așa să aud muzică din asta în fiecare zi când vizitez un oraș. Dar ce se sărbătorește de fapt, Diana? Astăzi, acum am aflat și noi că se sărbătorește Ziua ceva. internațională Art Nouveau. Nu mă mai auziți.
Asta încerca să vă spună Diana, că tocmai am aflat că astăzi se sărbătorește ziua internațională Art Nouveau, iar aici în Oradea sunt foarte multe clădiri construite în acest stil interesant. Probabil că ați văzut, vă mai arătăm. Ne îndreptăm acum către o intrare cu un vitraliu super interesant și Da, că este vulturul negru. la vulturul negru atunci. Diana se pare că știe mai multe decât mine, ea s-a mai uitat într-adevăr până ce am ajuns aici, s-a uitat să afle diverse lucruri, eu doar am condus. Vulturul e minunat. Cheers! Tot timpul prima oprire pentru noi e despre mâncare și am găsit înghețatul din aceasta clasică la cornet. Diana spune că e minunată. Foarte, foarte, foarte bună. Aici avem și niște hărți cu obiectivele, ne uitam acum peste ele, să ne dăm Și un pic seama cam pe unde Partea suntem. portocalie, din ce știu eu, este tonală. Dar harta trebuie să o filmezi, Dani, nu pe mine. Am crezut că spui ceva interesant. Am fost în Piața Unirii și Republicii, toată această stradă este pietonală și e cu multe obiective turistice. Așa de mulți tineri frumoși și hai să stăm așa, Diana, să nu intre stopul peste noi. Tineri frumoși, atmosferă frumoasă, e incredibilă frumos. partea aceasta. Da, e frumos, chiar e frumos. Îmi pare rău că n-am ajuns în acest oraș mult mai... când eram mai tânăr. Mă las să-mi favorez înghețata. Da, poftă mare. Și dacă nu era suficient, cât v-am arătat, am ajuns pe marginea apei, nu știu, am mers nici nu știu să vă zic unde exact. Și am ajuns într-un loc cu o priveliște incredibilă. Trebuie să mă uit pe map să vedem exact ce apă este. Dar e curat, e amenajat. Se vede că cineva chiar are grijă de tot ce înseamnă clădiri istorice, verdeață și oraș în general. A fost bună înghețata, Dani? Cea mai bună înghețată pe care am mâncat-o... Ce poți face de 7 lei în Oradea? Da, deci este chiar acolo cum se iese de pe... Din Piața Unirii. Din Piața Unirii este o înghețat, o gelaterie pe partea dreaptă. Gelaterie, înghețată la tonomat. Înghețată la tonomat cum era pe vremuri. Atât de bună. Știu că a fost prafuri, dar e delicioasă. Ia uite imaginea asta. Haideți că ne-am dat seama ce apă era asta, era Crișul, deci era exact apa care trece prin, care străbate orașul. Deci orientarea mea pe hartă era puțin diferită față de cum era realitatea și noi chiar asta trebuia să facem, să trecem peste Criș. Este impecabilă apa, curată, transparentă, adică limpede și cu mulți pești în ea. Dar nu cred că e nevoie de prea multe cuvinte pentru că vedeți efectiv voi cât de frumos arată totul. De asemenea, să știți că e o temperatură optimă. Încât suntem astăzi, 15 iunie și e numai bine de răcoare, numai bine de cald. Da, noi suntem eu sunt prea îmbrăcat, de exemplu, că mi-am luat sacoul, am crezut că stăm pe terasă până, nu știu, poate mai târziu sau... Poate să fie nevoie de el. Probabil. Și așa oameni tineri, faini, merg pe biciclete, e muzică bună, așa se aude la câte o terasă, deci doar cuvinte de laudă, Dacă Iașiul ne-a plăcut, apoi Oradea e la un alt nivel. Bine, Iașiul l-am văzut foarte puțin, ce-i drept, că l-am văzut Și doar seara.
dar nu știu, felul în care am găsit Oradea acum seara e incredibil. Mâncare. Am ajuns la restaurantul Crinul Alb, în căutările noastre de o mâncare bună cu o terasă frumoasă și e chiar pe malul Crișului. Și am comandat o pizza. Avem o pizza Easy, se numește, cu prosciutto, mozzarella, grana padano și roșii și Dani are o pizza diavola. Adică le împărțim ca de obicei. Și avem acolo un ulei aromatizat și ketchup. Încă ne mirăm de ce frumos e aici. Eu tot frumos am spus de când am ajuns. Frumos ai zis. Cred că trebuie să vin mai des în orașe. Da, în orașe nu știu ce să zic, dar Oradea chiar e fain. Acum am vizitat un pic din Iași, am vizitat Foarte Brașov, puțin, am adică vizitat suntem un de- pic de Sibiu, am vizitat... Sunt multe orașe din România. A, nu, zic în Oradea suntem de puțin timp, dar Prima impresie contează, da. Hai să mâncăm. Diana, Nu mai lipsește. Diana acum râdea, spune că suntem îmbrăcați ca de nuntă. Cum Diana ca de nuntă? Uite, de la noi. Că ți-ai luat și tu asta în spate, șubița asta. A fost bună pizza. Foarte Nu mi-a bună. plăcut în mod extraordinar, adică nu i-aș da 10, că a fost un pic uscată, dar a fost foarte bună. E atmosfera, pentru atmosfera merge. Da, atmosfera a fost extraordinară, pizza mea Diavol a fost foarte bună. Da, Prețuri super ok, adică pentru calitatea restaurantului, pentru calitatea servirii și a mâncării, eu zic că da. Deci două dacă ar pizza fi shop 100 de lei. Serios. Da, dacă ar fi să dăm o notă la restaurant, ar fi 9,80 dacă scoatem pizza mai bine. Dar nu că pizza lui Dani a fost A foarte mea a fost bună, da, până la urmă fiecare cu alegerile. Dăm o tură pe aici așa prin pe alee, mergem așa pe aleea aceasta, pe marginea apei, pe malul frumos. Crișului și ne pe malul îndreptăm către Crișului. Piața Unirii. Ne îndreptăm către Piața Unirii, mergem să ne întâlnim cu fostul meu coleg, cu tatălui Cezar. Și cam atât, nu cred că vă mai filmăm nimic în seara aceasta, că Ne vedem mâine. Mâine avem din nou zi aici în... da, mâine o să mergem la Mâine să zic Suimaton. Timișoara. O să mergem la Suimaton, o să mai încercăm să mai și vizităm ceva pe aici, o să fie interesant. Deci că suntem într-o grădină botanică. Da, păsări, deci să veniți să vizitați orașul ăsta, dacă nu ați vizitat, chiar să veniți să-l vizitați pentru Înainte că să vă duceți în Paris, Budapesta Da, sau orice da, alte orașe, da. vizitați Oradea că e mult mai aproape E de mult mai voi aproape și mai și e fain, adică e se compară frumos, cu foarte frumos. Budapesta și alte orașe mari. Ia uitați aici ce copac vechi, imens. Uite, Diana, te sui în copacul ăsta? Să vezi dacă găsești niște cireșe. Nu are cireșe, dar e cruci. Superb, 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 totul e la superlativ. Gata, vă lăsăm. Loc canadian. Da, foarte interesant. Seară faină și ne vedem mâine. Mi-am dat seama că nu v-am făcut nicio filmare despre locul ăsta în care suntem. Asta este baia, așa pe scurt. Și aici este Dani, pe scurt, a venit la pachet cu cazarea. Eu nu pot să-mi iau nici șosetele de tine. Astăzi sunt Ai concediu. șosete cu degete? Da, am șosete cu degete. Și astea sunt greu de luat în picioare. Am închiriat practic un apartament care este la vreo 3 minute de centru. 3 minute de mers pe jos de centru. Practic e central aproape. Nu mai filmă că toată lumea vede dezastru pe care l-ai făcut. Dar nu e nimic, Dani, lucrurile trebuie să fie perfecte. Dar unii când merg undeva probabil că nu-și aruncă totul. Nu contează. Un apartament. Da. Și tâc. Și e foarte fain. Suntem chiar lângă o stradă, dar nu e o stradă principală. O să vă lăsăm un screenshot cu apartamentul, nu știu, se numește Iuliu Maniu. Una peste alta, mergem la Suimaton. Vă luăm câteva cadre de pe drum, că e o atmosferă super faină. Aici așa de dimineață, am trecut eu, am fost să cumpăr niște apă de la magazin. Niște sana, niște dulciurele. Zi tot, zi. Am mai avut timp de mic dejun, că noi deja suntem în întârziere pentru că... Pentru că?
Noi niciodată nu ajungem. Noi niciodată nu ajungem. Hai să mergem că ne așteaptă echipa acolo. Orașul ăsta este incredibil. Mi-am dat seama că noi nu mai suntem așa potrivit să facem vloguri în alea de călătorie. Top 10 locuri pe care să le cel puțin nu în România Am crezut sau că în spune Europa. Diana că nu mai suntem potriviți ca să mergem să stăm la țară. Nu. Dar o să vă facem așa strict experiența noastră, că top 10 locuri găsiți și pe internet oriunde. Da. Așa că vă arătăm strict experiența noastră, dar până Haotică, acum... experiența noastră haotică în Oradea. Am ieșit aseară în oraș cu prietenii noștri și am aflat mai multe informații despre orașul Oradea și anume că aici s-a implicat foarte mult primăria și tot ce înseamnă conducere în restaurarea clădirilor vechi. Lucrările sunt în continuă mișcare, deja centrul arată impecabil. Dar sunt sute de clădiri cu arhitectură deosebită care au fost renovate senzațional. Poate mii, nu știu, pentru că și pe străzile lăturalnice totul e renovat. O mulțime. Deci eu nu am mai văzut un oraș, în România cu siguranță nu este un oraș care să aibă atât de multe, o suprafață atât de întinsă, cu clădiri vechi, renovate, care arată impecabil, până și pe strada asta unde suntem noi, suntem pe Iuliu Maniu. E incredibil. Deci, bravo primăriei Consiliului orașului Oradea, pentru că... Bravo orădenilor! Bravo, a fost aseară orădenilor. la concert într-un număr atât de mare. Da, Lumea a fost aici aseară, a fost un concert sinfonic combinat cu o operă. și lumea a fost prezentă acolo, adică... Era plin de oameni tineri, de toate vârstele. Da. Deci, da. Oameni minunat. civilizați, oameni frumos îmbrăcați. E o plăcere. Și cam așa arată străduța asta pe care suntem noi. Dar da, una peste alta. Acum am ascultat sfatul unui abonat de-al nostru. Nu vă mai filmați pe voi, filmați în față, să vedem și noi. Noi suntem frumoși! Noi ne Da. iubim! Și abia așteptăm să vedem ce ne rezervă astăzi orașul. În seara aceasta va fi un spectacol de lumini proiectat pe clădirile centrale. Și apropo, centrul este... Deci are o suprafață incredibilă. Există strada Republicii, care e mare, nici măcar n-am ajuns până în capătul ei. Practic partea pietonală e super întinsă. Da, exact. Partea pietonală e foarte întinsă, chiar da. Am ajuns aici și după cum vedeți e o atmosferă incredibilă. Așa că ne vedem mai târziu. Păi tocmai ne-am ridicat de la o cafea, ne-am întâlnit cu Cristi, un urmăritor de al nostru și avem așa o stare faină că am mai întâlnit și alți urmăritori dintre voi de aici din Oradea. Da, așa, întâmplător, adică... Da, am mai întâlnit, nici nu mai știu, am mai întâlnit multe persoane super simpatice. Vă mulțumim celor care ne opriți și ne salutați atunci când ne vedeți și aveți curajul să faceți asta, pentru că e important pentru noi să vedem oamenii din spatele televizorului, din spatele ecranului. Da, de asemenea, ce vorbeam cu Dani este că în momentul în care primești pe YouTube comentarii din astea mai răutăcioase, cumva tendința ta ca om este să te afecteze mai tare decât comentariile... Să te descurajezi puțin, că da, oare oamenii ăștia ce probleme au. Da, adică de ce se iau de tine. În același timp, în momentul în care întâlnești pe cineva în persoană, Da, are un impact mai mare decât orice și atunci îți dă un imbold foarte puternic. Și așa oameni faini, așa de care fac lucruri frumoase sau care vorbesc frumos și petreci așa, Da, adică simți că sunt oameni care cumva au aceleași valori ca și tine și atunci, adică că sunteți, că de fapt voi sunteți cei din spatele camerei și ne bucurăm, chiar și acum am stat la o cafea cu Cristi și... Da, ne-am umplut așa de energie și am povestit și am schimbat păreri și a venit cu câteva idei faine pe care probabil o să le folosim, deci, super ok. Da, probabil o să organizăm întâlniri când mai venim prin oraș și să organizăm așa cu mai mulți oameni, adică să vă scriem dinainte Venim și cu autorlota, ne punem undeva și vă chemăm la un ceai. Probabil. Oricum, Acum mergem să explorăm. Deci am fost la Suimaton, apoi ne-am întâlnit cu Cristi și acum nu mai avem foarte mult timp. E ora 3 și vrem să vedem ce mai găsim deschis prin Oradea. Cristi e născut aici și ne-a dat câteva informații. Plus ne-a mai dat și Radu, deci am avea de vizitat, trebuie să stăm o săptămână și o să și revenim. Da. Dar acum mergem la casa. Nu știu cum se numește. Casa cu D. Da, e aici chiar lângă Casa noi. cu D, o să aflați imediat. Da, o să intre pe dincolo. E un loc pe care probabil cei care sunteți de aici îl știți. Cei care nu-l știți,
Doar O să ne-au fie- repetat oamenii de nu știu câte ori. Casa nu știu. da, Imediat, când ajungem da, acolo, vă spunem. vă spunem. Când am ajuns, suntem la Casa Darvas, suntem foarte aproape de centrul orașului. Practic aceasta este un exemplu de locuință individuală de la începutul secolului 20, mai exact a fost construită undeva între 1900-1910. Super interesant arată totul, casa are deschidere la două fronturi stradale. O să mergem un pic și o să vizităm, după cum vedeți, vitralul din spatele meu e superb și astăzi avem și intrare gratuită. Nu știm exact cât e intrarea, dar uitați-vă pe Google. Casei familiei Darvaș. Jos, la parter, era zona administrativă și pentru birourile dânsului. Ne aflăm în polul central, de aici se putea merge în orice parte a casei. În partea dreaptă era zona de socializare a casei cu sufrageria, unde luau masa cu invitații. În partea aceea era salonul domnilor, iar în partea dreaptă doamnele se retrăgeau la o șuetă, discuție, cântec la pian. Iar în partea opusă era zona privată, cu dormitor, baie, bucătărie, camera servitoarei, zona de dressing. Iar în partea aceasta e o zonă reinterpretată mai modern, camera oglinzilor și camera copilului cu proiecția unor imagini reprezentative din camera unui copil, visul copilăriei. Foarte frumos. Așa mult bun gust. Da, și simplitate în același timp, știi? Totul e simplu. Foarte frumos a fost. Din ce am înțeles, este singura casă în care poți să mai vezi stilul Art Nouveau, casă rezidențială, adică casă în care cineva a trăit, în care poți să vezi și mobila și modul în care a trăit și e exact cum a fost. Deci devenim. Noi cred că și revenim la un moment dat. E incredibil. Acum am prins un grup de oameni pentru că e liberă intrarea. Deși nu ne-am programat, cred că am și prins un moment ideal de a vizita orașul acesta, pentru că e plin de lume, e plin de activități, e așa viață. E viață. Da. Da, e viață, sunt și intrări gratuite în foarte multe locuri, o să fie spectacole și ne bucurăm că am venit, adică să fie întâmplător și neprogramat și să ai parte de așa de multe experiențe e chiar interesant. Am înțeles că orașul s-a schimbat enorm de când au pus centura orașului, pentru că până când era centura se putea merge toate tirurile și Tot traficul mașinile. greu trecea prin oraș. Da. Acum i-au deviat, practic, nu simți deloc, deși mai trec mașini pe străduțe, dar nu simți absolut deloc aglomerație. Nu te simți, uite, acum suntem, de exemplu, lângă teatru, nu simți deloc aglomerație, nu simți deloc că ești sufocat de trafic sau... Haideți să trecem pe aia. Nu se simte, nici mașini nu sunt foarte multe, chiar nu. Am avut percepția asta tot timpul. Trecerile de pietoni sunt cu piatră cubică și nici măcar nu sunt marcate neapărat ca treceri de pietoni, nu toate. Și pur și simplu asta pentru că pietonii e o prioritate în oraș aici. Cum se numește aleea aceasta? Aceasta este Strada Republicii. Este pietonala cea mai lungă din oraș, care duce din gara centrală, parcă până efectiv în centru, la teatru. V-am spus, multe lucruri nu le știm, nici nu avem pretenția că acesta ar fi un ghid, ar fi doar așa un fel de
gustărică care să vă facă poftă de a veni și să vizitați Oradea, Da. să vă interesați puțin mai mult și să treceți peste tot. Și să mâncați înghețată pentru că e senzațională înghețata de la Tonomate aici. Uite, probabil cea mai bună înghețată din oraș. Așa spun oamenii aceștia, aici nu știm pentru că nu am mâncat. Oricum Dar ne cred că e poftă de un aceeași covrig. înghețată. Ia uitați copii cum se joacă la fântâni. E superb. Am fost luați așa prin învăluire de nu știm ce ni s-a întâmplat. Nu i s-a întâmplat nimic, doar că mâncăm. Ideea este că seara am fost la pizza și astăzi ne gândeam oare unde mâncăm, că nu mai avem chef așa de ceva fancy. Și ni s-a arătat în cale Ziga Zaga. Am și uitat că trebuie să vizităm. Dar o să mâncăm repede. E un meniu zilei, practic. E un fel de pick and go, autoservire. autoservire. Da, și uite, Și uitați ce mâncare din aia, ca la Așa mama de bine. acasă, din aia. și oamenii super amabili, deci dacă treceți pe Republicii și vreți să mâncați așa mai interesant, calamare, Ziga Zaga. Calamare, exact. Calamare. Da. Acesta este locul, deasupra lui este în renovare, dar are și o terasă faină, terasa asta pe care suntem noi. Asta, adică. Și e foarte fain. Chiar, deci eu nu știu când o să avem și o experiență neplăcută în Oradea ca să fim așa, uite, avem și experiențe neplăcute. Așa de simpatici erau oamenii de aici care ne-au servit. Incredibil. Mâncarea noastră e aproape gata. Am mâncat bine. Ai mâncat bine, Dani? Da, foarte bine. A fost o mâncare cu un gust tradițional, așa. Mâncare Destul tradițională. de greu ca să găsești. Cred că dacă nu vezi mâncare, e destul de greu să-ți dai seama. Da, da. Că cumva e genul ăla de mâncare cum face mama ta acasă un ceaun de paprikaș și fiecare mănâncă din paprikaș. Foarte fain. Am plătit în total pe un meniu zilei care era și cu ciorbiță și cu pește pane, cartofi și pâine și un fel de mâncare diferit, 65 de lei. Deci Mai super puțin băuturi, preț. pentru că noi de regulă nu consumăm tot timpul și băuturi când mâncăm, dacă nu ne e sete, nu ne luăm. Da, băuturi nu ne-am luat. Super preț, au o terasă fix în buricul târgului. Da, servire Efectiv, foarte se frumoase. vede aici clădiri reprezentative pentru Oradea. Servirea jos pălăria, adică sincer, bravo vouă. Și cam asta e. Am zis să vă zic impresia la cald. O să le dăm oricum și un review pe Google pentru că merită. Merită. Multe note din alea să le crească acolo, să fie mai mulți oameni aici. Asta ne gândeam că dacă ai fi în Spania, de exemplu, într-un loc din ăsta cu mâncare tradițională, ai plăti cel puțin 12 euro pe felul de mâncare. Am mâncat mult. M-am oprit puțin aici pentru că imaginea asta simbolizează ce vedem noi practic în Oradea. Uitați-vă câte arhitectură, câte turnulețe, combinat noul cu vechiul, pentru că nu e nici trafic, străzile sunt foarte bune, suntem pe malul apei și uitați, chiar e și o clădire în renovare. Pe Păcală nu-l filmez? Salut, Păcală! Salutare! Ce trebuie să ne spui astăzi? Că mergem mai departe, să mai urmărim ceva. Astăzi nu vă cert. Care este vorba ta de astăzi și de ieri? Ce bine Vorba am pe mâncat care ai azi. învățat-o tu. Hai, Dani, Vă spune-ne! spun mai târziu. Acesta este turnul care se poate vizita, turnul de lângă primărie și am înțeles că e frumoasă. Și aceasta este priveliștea. primăria. Însă noi nu cred că vom mai apuca să urcăm în turn pentru că deja e târziu, adică îți trebuie câteva zile să reușești să faci lucruri interesante în Oradea. Mergem la sinagogă acum pentru că Diana n-a fost niciodată într-o sinagogă. De ce e camera de pe cei care vorbesc? Diana n-a fost niciodată într-o sinagogă și aici sunt două sinagoge foarte frumoase. Hai să vizităm una dintre ele.
Cu siguranță, vizita noastră la muzeu nu a fost o întâmplare, am avut parte și de acordurile care pregăteau un concert. Am aflat multe lucruri despre evrei și despre toate atrocitățile care s-au comis în timpul Holocaustului. Oamenii și-au pierdut tot ce aveau, familia, și-au pierdut viața și și-au pierdut demnitatea. Este important pentru noi să vizităm astfel de locuri, deoarece astfel aflăm mai multe despre istorie și asta ne va ajuta să nu repetăm aceleași greșeli care au fost făcute odinioară. Pe toți acești pereți se află scris numele tuturor evreilor din Oradea care au pierit în niște moduri crunte, nefiind vinovați decât de ignoranța celor din jur. Tocmai am ieșit de la sinagogă, muzeul sinagogă Ahvash Rein, așa se numește, cred că. O să-l găsiți pe Google dacă căutați. A fost așa de plină de emoție vizita asta, plină de conștientizare, plină de informații. Incredibil. Am stat cam o oră pentru că sunt multe informații. De citit, da? Muzeul, adică sinagoga în sine este pe 2 niveluri și sinagoga este și muzeu, adică nu mai există sinagoga în sine, ci s-a transformat într-un muzeu. Da, prima parte, partea de jos, este despre istoria evreilor de aici din Oradea și primele consemnări istorice despre ei. În 1400 parcă au fost primele consemnări istorice. Felul în care trăiau, cât de mult s-au dezvoltat și așa mai departe. Practic, din ce am înțeles, clădirile care s-au construit aici în anii 1900-1910, clădirile superbe pe care le vedem, multe dintre ele sunt datorită lor. Evreiești. Da. Și apoi, dacă urci la etaj, afli despre trista istoria Holocaustului, cum a început persecutarea evreilor aici în această zonă, primul lagăr de concentrare de aici, apoi cum au fost deportați către Auschwitz și către Birkenau. Și cam atât. Am avut muzică, practic urmează să se întâmple un concert la ora 7, operă. Da, și pregătirile s-au făcut în timp ce noi vizitam și au făcut pregătirile și asta a contribuit și mai mult la atmosfera creată. Altfel, cred că ar fi fost o liniște așa foarte Ar fi fost o liniște prea apăsătoare, dar trebuie să veniți aici. Dacă ajungeți în Oradea, să veniți și la această sinagogă-muzeu, să aflați un pic mai multe lucruri despre Holocaust, să înțelegeți, să vă dați seama de niște lucruri și apoi să mergeți să vizitați eventual și lagările de concentrare. Noi am fost la lagările de concentrare, dar e destul de, nu știu, o vizită acolo, chiar trebuie să fii pregătit pentru o vizită acolo, așa aș spune. Pentru că s-ar putea să pleci revoltat sau s-ar putea ca să pleci supărat. Apoi sunt oricum toate șansele să pleci revoltat, da, și supărat, dar e important să cunoști istoria, mai presus de toate. Bine, e important să ai și răbdarea să vizitezi un astfel de loc. În general, cred că la muzee e important să ai răbdare să le vizitezi. Eu nu știu dacă acum 5 ani, de exemplu, aș fi venit la un muzeu să citesc atât de multă informație și să stau în picioare și nu știu dacă aș fi făcut asta, dar probabil în funcție de vârstă și în funcție de cum evoluezi pe parcurs, ți se deschid mai multe drumuri și pe care le urmezi. Să fii mai curios. Până la urmă asta face parte din maturizarea ta, să vrei să afli un pic din istorie, pentru că știind lucruri din istorie sunt șanse să nu mai comitem aceleași greșeli. Pentru că istoria practic chiar se rescrie dacă nu o cunoaștem și ar fi păcat să se rescrie un astfel de eveniment cum a fost exterminarea evreilor din timpul celui de-al doilea război mondial. Și asta este un moment foarte potrivit să vă spun să dați un like la acest video dacă încă sunteți aici, ca să ajungă videourile noastre la mai multă lume, ca să ajungă
cauze diverse, să ajungă educația la mai multă lume, pentru că noi asta promovăm. Un gând bun Un gând bun, bucurie, veselie și alte așa mai lucruri pe departe. care noi le considerăm valori și credem că trebuie să ajungă mai departe. Adică ar fi păcat să nu ajungă. Haide, Dani, lasă filmările. Cum, Diana, dar tu când mă filmezi pe mine, când îmi iau șosetele? Între timp, am fost până în cameră, am luat o pauză scurtă pentru că sunt multe de făcut și multe de văzut. Acum se întâmplă pregătirea grupului de balet, e foarte interesant, cred că o să fie un concert, un spectacol foarte frumos aici. Urmează proiecția de lumini, o să fie un concert, mai sunt și niște tururi. Sperăm să reușim să facem cât mai multe și să nu ne ia somnul, dar e atmosferă de concediu. Uneori e și miros așa de concediu și ne bucurăm că suntem aici. Scufița roșie ce ai în plasă? Să ne așezăm. Hai, Dani, cu filmările tale. Lasă, Diana, că așa să mă simt și eu când sunt acasă. Nu pot să-mi trag șoseta că mă filmezi, uite. Ce faci? Ți rușine cu fața? Nu te mai ascunde. Wow, tu era să-mi strici camera, dar camerele astea sunt scumpe. Tu crezi că ești în concediu? Acum suntem la biserica care se află în fața primăriei și aici este o... cum se numește? Cum apare o proiectare Proiecție pe clădire și ce mi se pare interesant este că vine imediat și tramvaiul și o să treacă exact pe aici. Știe cineva ce înseamnă antene noctua? Cum e, Diana? Lucrurile frumoase se termină la timpul lor. Lasă loc de așteptare pentru o dată viitoare. Aceasta a fost incursiunea noastră în vizitarea acestui oraș frumos. Ne-a plăcut foarte mult, însă timpul ni s-a părut că a fost un pic scurt, dar am profitat din plin. Da, a fost extraordinar, adică ne-a plăcut maxim. Mi se pare că am stat aici vreo 2 săptămâni, așa de tare ne-am deconectat de la tot. Am întâlnit oameni frumoși, am văzut locuri minunate. Vă mulțumim, apropo, tuturor celor care ne-ați oprit, pe care v-am salutat. Vă salutăm încă o dată și chiar ne-am bucurat să vă vedem așa în realitate și pe voi, pentru că tot voi ne vedeți pe noi și abia așteptăm să revenim. Am vizitat puțin, am văzut puține lucruri, dar ne-am simțit maxim, am și prins un moment ideal. Au fost multe evenimente în oraș, prin acest festival care a fost
și mi-a plăcut. Ce să mai lungim? Da. Ce să mai lungim? Urmează să mergem la cel mai mare târg de vechituri din România, la Târgul Negreni, dar asta o veți vedea în vlogul următor. Până atunci, nu uitați, un like, un subscribe canalului, pe noi ne ajută extrem de mult, pe voi vă ajută ca să putem să răspândim noi vorba bună, vremea bună și Gândul bun? v-am rămas dator cu ceva, nu? Diana, cu vorba acestui vlog Vorba pe care tu ai acum. pe care am văzut-o. Am adoptat cât am stat aici așa un gândul acestui concediu, să-i spun, Și acestei am zis că o vacanțe. să ne facem un tricou cu gândul ăsta. Da, este cam așa. Dacă nu poți să spui ceva bun despre cineva, mai bine nu spui nimic. Da, foarte fain. Până data Vine viitoare, de la tatălui Bambi, să știți. parcă de la tatălui Bambi vine. Și până data viitoare ne vedem pe Zile de vacanță. Pa, pa!